Mi-am rupt din suflet și l-am împărțit în suflete mai mici ce în palme mi le țin. Le învăț și le îndrum prin lume să pășească, când dau peste obstacol iute să-l depășească. De viciul egoism nu m-am lăsat convins, nu voia să mă împart, dar nu am fost învins. Acest răufăcător promite și susține o viață fără griji, plăceri și bogăție. Doar să nu-ți rup din suflet, totul ți se cuvine. Acesta-i trădător, te lasă să atingi norii, dar nu va fi pe veci și vei fi dat uitării. Te lasă singuratic în pragul bătrâneții, cu sufletul uscat, îngenunchiat tristeții. Eu sunt câștigător, altul mi-e cursul vieții. Cu gândul zburător către bucăți din mine, cu mantia săracă, bogat în sentimente, cu griji și frământări, însă învingător, cu puii rupți din suflet, sunt un nemuritor. Momentul o să vină, când soarta va decide lumina să-mi stingă, iar drumul de-mi închide, nu voi pleca de aici. Sunt un nemuritor, copiii mei sunt eu în viitor.